Bună ziua, domn director! Astăzi am vrea să știm de la dumneavoastră ce oferă, din punct de vedere medical, valoarea băilor de aici. Este un loc unde poate să îmbine terapia cu apă sărată cu relaxarea. Multă lume vine pentru terapie, cum este cunoscut, tratează afecțiuni respiratorii, apa sărată, mai ales aerosolii, pe urmă afecțiuni reumatice, mai sunt și afecțiuni ale pielii, asta fără să apeleze neapărat la partea de tratament unde se fac diferite proceduri. Dar pur și simplu îi auzi din vorbă că la Ocna Mureș este benefică apa, vii și când vezi ce plăcut este și relaxant, vii să te tratezi și rămâi pe urmă și pentru relaxare. Din punct de vedere financiar ne permit nicio subvenție de nicăieri, proceda altfel decât să încasăm contravaloarea biletelor de acces, care oricum sunt sub prețul pieței. Iar în acest preț incluse 2 saune uscate, o saună umedă, avem o sală de haloterapie, unde toți pereții sunt construiți din bulgări de sare, unde se poate sta la odihnă și inhala aerosolii. Avem 4 jacuzzi, pe urmă avem și o bucătărie unde servim preparate, zic eu, dacă nu de 5, dar de 4 stele sigur. Avem bucătari cu peste 30 de ani experiență, toată lumea ne laudă preparatele, iar prețurile, zic eu, că sunt accesibile. O să construim la etaj o clădire unde vom suplimenta numărul de cabine de schimb și vestiare, deoarece în perioadele în sezon de sărbători legale, în vacanțele copiilor, actualele vestiare ne sunt neîncăpătoare. De ce vin oamenii aici? Trimiși de doctori, referiți de prieteni? Care este procedura? Cum, în afară de, ofertele care sunt probabil prezentate pe internet, cum ajung oamenii să participe la tratamentul de aici? Eu cred că pe toate căile de comunicare, și mai ales acum cu social media, știu de Băile Sărate Ocna Mureș, aud de noi, avem publicitate și pe televiziunile naționale și pe urmă eu cred că brandul Băilor Sărate Ocna Mureș, care a dănuit atâtea zeci de ani, eu cred că acela nu a dispărut. Eu vă urez succes pe viitor, să sperăm că auzim numai de bine și să ne vedem la o următoare vizită, când probabil va fi totul aranjat ca să primească mai mulți vizitatori. Vă mulțumesc și eu frumos. La revedere! Abonați-vă la canal și activați notificările pentru a nu rata episoadele următoare. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne revedem curând. La revedere și toate cele bune!